Salutare! Bine v-am regăsit pe canalul nostru dedicat automatizărilor industriale și echipamentelor inovative custom build dezvoltate de Red Spectrum. Suntem singura companie din România care deține know-how-ul tehnologic pentru a dezvolta un echipament ca acesta și anume un echipament capabil să lipească zipere. Lungimea utilă este de 3000 de mm, iar amprenta pe zipăr este de doar 10 mm. Caracterul inovativ al produsului este dat de faptul că permite realizarea sudurilor pentru amprente mai mari de 3000 de mm, ceea ce echipamente similare din piață, produse de exemplu în Spania sau Polonia, nu reușesc să facă. Lungimea de doar 3000 de mm a echipamentului permite optimizarea spațiului necesar instalării acestuia în cadrul halei dumneavoastră de producție. Față de echipamente similare din piață, lungimi mai mari de 5000 sau 7000 de mm, acesta permite realizarea sudurilor zipărilor, astfel încât să puteți realiza suduri cu amprente care depășesc 3000 de mm util prin procedeul de înserare a sudurilor pe echipament. Puterea instalată este de doar 2 kW, ceea ce înseamnă un consum net instantaneu de doar 670 de W pe metru de zipăr sudat. Acesta îl face cel mai eficient energetic echipament din clasa sa. Inovația dată de realizarea sudurilor zipărelor ne permite să livrăm acest echipament cu un cost inițial de achiziție sensibil mai mic decât cel al echipamentelor concurente produse în Spania sau Polonia. În acest cost sunt incluse accesoriile necesare realizării atât pliurilor, cât și instalării zipărilor pe meșul pe care acestea urmează să fie montate. Mașina este echipată inclusiv cu o rază laser de culoare verde, ceea ce vă permite să instalați ușor și să poziționați de oricâte ori este nevoie înainte de realizarea sudurii a zipărilor dumneavoastră. Acest echipament se adresează tuturor celor care doresc să creeze soluții de umbrire pentru diferite spații, utilizând zipăre și folie mesh ca aceasta. Amprenta utilă este de doar 10 mm, ceea ce ne permite inserarea zipărului pe suprafața meșului într-o linie perfect rectilinie. Echipamentul vine însoțit de două accesorii. Primul este destinat poziționării zipărului pe suprafața meșului. Acesta se introduce foarte ușor din oricare dintre extremități. Lungimea accesoriului este de 3000 de mm, iar al doilea accesoriu este cel destinat realizării pliurilor. Utilizând accesoriul de ghidaj al zipărului, putem face îmbinarea termică între zipăr și folia de mesh în această manieră. Aceasta este o poziționare corectă a acestea. O să facem un test de lipire, să vedem cum se comportă echipamentul. Meciul a fost sudat, zipărul este fixat ferm pe material. Acesta este procesul dumneavoastră de lipire. Pentru mai multe detalii tehnice legate de acest tip de echipament, ne puteți oricând contacta folosind coordonatele din cadrul descrierii. Vă mulțumim pentru atenție!